Dacă am pierdut în viața asta sau viața mi-a luat ceva, Domnul a știut prea bine ce e nevoie în viața mea. Dacă am pierdut un loc la masă la care eu cândva stăteam, înseamnă că această masă nu este masa ce-o doream. Și poate doare, dar înțeleg, ce pleacă nu era al meu întreg. Nu-mi trebuie